Salutare toată lumea, tuturor, să zic, păi, nu știu, asta făceam eu când eram mai mic în canalul meu vechi, când am început să încep canalul meu vechi ăla. Dar mă știi că sunt un baker, normal. O, trebuie să mă duc afară, cred. Să nu afară spaunează toți. Mor. Duc aici. Aici mă ascund. Bă, stai! N-am semnal. Asta nu pot să sari în viața adevărată. Nu-i zic să sari asta în viața adevărată. Deloc. Mamă, păi nu arată ca în viața adevărată să da. Păi că mulți oameni nu face asta când nu noapte să scapă. Eu odată chiar am făcut-o. Eu chiar mă uitam sub apă cu ochii deschiși, adică chiar merge. Capul minge, bun. Desfăcări Cristiano. Dar cum o iei? Nu se poate să o iei. Eu cred că ăla e Mordor. O fac. Ce întâmplă? Eu! E Mordorul. E un Mordor. Acolo, da. Un murde. Eu! Ăla-i murder. Ăla-i cel mai rău murder din lume. Cel mai rău murder care pot să vezi. Eu să trec. Uite, o câștigat. Bă, o câștigat. Am văzut pe murder. Da, unde-s? E nebun peste tot. Era nebun peste tot. Yahoo! Auzi cineva? Bă, engleză sau spaniolă, bă? Baby, you got something, you să vezi cum scriu English or Spanish. English or Spanish. Ce? Bă, sinii sunt. O, stai, nu pot să o scriu. Străinii sunt să scriu. Stai aici. Eram. Eu știu cum să scriu, ia. Cum să scrie Jamponia? J-A-M-P-O-N-I-A. Jamponia. Cum scrie China? C-H-I-N-A. China. Eu sta pe spatele lui. Da, hai să... Bă! Tu mori, ești mort. Bă, da, tu mori toți.
Tac. Uite-l. Departe. Bă, ăla-s eu! Stai, ăla-s eu. Bă, nu știam că ăla-s eu. Nu mai ce ăla-s eu. Aaaa! Bă, bă, ce se întâmplă? Se uită ca Magic aici. Bă! Ai văzut ce fel a făcut? Dacă merg mai în spate, dacă merg mai în spate, să mai în față. Așa cred. Vezi, bă? Nu glumeam. Dar chiar îți mai în față, bă. Ai, iar la harta asta e prea șpecheră. Mai bine am avut o gajică. Oh, când am avut o gajică. Care gajica mea trebuie să mă pupi. Băi, trebuie să mă pupi cu gajică. Dacă... Bă, nu se pupa nimeni. Ah! Păi eu vreau să mă sui aici. Dar cum te sui? Îți trebuie hex? Cum s-am câștigat? Cine l-a câștigat? Și au puscat murdar. Murdar. Pătat. Ce tu am? Deja sunt levelul 25. E da la asta. Banca 2. Hotel 2. Oh, mai avut un hotel și o bancă la Murder Mystery 1. Murder Mystery. Și tu! Încă te stau aici. Vezi cineva? Dacă mă vin. Gata-ți mort! Mai trebuie doar... Stai, mă, vezi? Da, nu mă vezi. Asta nu mă vede. Unde? Vreau să-i trag una lui un om de sat. Uite, uite cuțitarul. Am cuțit-o! Asta e la că mă pregătesc deja. Who likes me, kiss me. Bă! O părut de câteva secunde. Și nu mă pupă.
Ain't no way. Ain't no way. Bă, am văzut că în Great Ball te lasă să înjuri în engleză. Băi, în română, în fiecare foc poți în română să înjuri. Deja vrei să înjuri pe videoclip de 2 ore. Oi. Necroloc. OMG. Oh my god. What? Murder. Bă, îs pro, gata, îs pro. Îs pro. Am văzut... Nu o să vreau să mă... Dar pot să mă bag în frigider? Da! Mă bag în frigider acum. Ui, ce rece e! Bă, nu trebuie să vorbesc în frigider. Nu o să vorbesc în frigider. Frică! Da, să știi că după videoclipul ăsta o să fac încă un videoclip cu jucăriile mele. O să fie cam un videoclip cam nu edit, așa de editat. Nu știu dacă o să vă placă videoclipuri editate. Nu știu. Să vezi ce bun editat o să fie. O să le editez cât bun vreau. Pot, vreau nimic. O să frigideriu. Toată lumea mă știe că sunt frigideriu. Bă, o să fug acum, bine? Audeți? Stai, am câștigat? Am câștigat! Și dacă v-a plăcut videoclipul ăsta, dă like, subscribe și pa, pa!